Salutare dragi pescari, iată-ne la un nou videoclip. Din păcate nu suntem pe malul apei, dar am să vă explic îndată și de ce nu suntem acolo. Îmi pare rău în primul rând pentru că nu am postat mai nimic săptămâna anterioară și am să vă explic și de ce. Ei bine, weekendul trecut au fost foarte multe grade în termometre și eu, ca de altfel mulți pescari, am plecat la pescuit cu gânduri mari. Mă gândeam că peștele se va dezmorți un pic și vom avea șanse de pescuit, așa că am ales să pescuiesc pe râul Neajlov și am văzut că și foarte mulți pescari au pescuit pe râul Neajlov, după răpitor, după babușcă, după obleți. E bine, și eu am plecat la pescuit, am avut cu mine o vargă pentru obleți, am avut și feederele și pentru început am plecat pe râul mare, pe Neajlov, în zona în care pescuiesc de obicei și am încercat să pescuiesc la feeder. Eram foarte încrezător că voi avea rezultate, cel puțin un pește 2 am crezut că voi captura. Am pregătit nada, aceeași nadă care o folosesc de ceva vreme încoace de la Vandenheide, cu toate că nu primesc niciun fel de sponsorizare din partea producătorului sau unui magazin de articole de pescuit. Am folosit coșulețe care se pretează la pescuitul pe un râu ca Neajlov. Nu are un curet deosebit de puternic. Forfac fiind de 0,12 cârlige mici, însă din păcate nu am avut absolut nicio trăsătură la feeder. Dându-mi seama că nu e o tehnică foarte bună, nu e un stil de pescuit foarte bun, am plecat pe canalul de irigații care este format din Neajlov. Ajuns pe canalul de irigații, am căutat câteva locuri în care pescuiesc de mult timp și le cunoșteam adâncimea și știam că țin pește acolo. Din nefericire, nici măcar obleții nu și-au făcut prezența. Am căutat zone cu apă adâncă, cu apă mai curgătoare, cu apă mai stătătoare, cu apă mai mică, însă, din păcate, fără rezultate. Și am folosit și bolonieza, am pescuit și pe malul de vis-a-vis și în apropiere, la vierme, din păcate nu am reușit să prind absolut nimic. Resemnat, am dus undița și cu sculele de pescuit acasă, am luat aparatul de fotografiat și am plecat în căutarea unor fotografii de calitate. Văzusem deja pe malul opus unde era și pădure, văzusem vreo 4 căprioare. Încerc de foarte mult timp să le fotografiez de aproape, însă nici acestea nu au vrut să se arate în fața obiectivului. Nici alte animăluțe, cum de altfel mi apăreau în alte partide și le reușeam să fac câteva fotografii interesante. Sâmbătă aproape că trecuse și spre seară m-a sunat bunul meu prieten Boris, care mi-a propus să mergem la Cernavodă, la un pescuit de feeder. Ei bine, nu mi-a trebuit mult și am acceptat propunerea acestuia. În jur de ora 9, jumate, 10 seara, noaptea, cum vreți să-i spuneți, plecam de acasă către Cernavodă cu speranțe mari. Însă prietenul nostru John, care a mers și el cu noi să pescuiască, spunea că un prieten de-a lui care deja plecase de acolo nu avusese nici măcar o trăsătură. Am ajuns dimineața de vreme, în jurul orei 2:30 eram acolo și cum de altfel ne așteptam, canalul era full, de-abia am găsit loc la plăcile dinspre ieșirea canalului, dinspre vărsarea lui în Dunăre. Am avut o singură trăsătură eu noaptea aceea și Boris a prins un morunaș, iar cu ivirea zorilor eram foarte încrezător că vom prinde, chiar dacă era curentul destul de mare. Ei bine, am încercat cu aceeași nadă de la Vandenheide, Boris altă nadă, John și el o nadă diferită. Am tot alternat lungimi de forfac, cârlige, distanțe, însă din păcate eu nu am avut nicio trăsătură. John la fel, nici el o singură trăsătură și singurul care a reușit să mai prindă un pește în plus față de noaptea care trecuse a fost Boris, care avea 2 pești în juvelnic în aproape 24 de ore de pescuit.
Ei bine, acesta e și motivul pentru care nu am urcat, nu prea am avut material. Eu am fost plecat la pescuit, dar știți cum e cu pescuitul, nu întotdeauna prinzi și încercând în atât de multe locuri să creez un conținut ok, am fost un pic demoralizat, puteam să filmez imagini interesante chiar dacă nu prindeam pește, dar chiar eram dezamăgit pentru că am vrut să realizez un conținut bun în săptămâna aceea. A fost o vreme superbă și din păcate nu am reușit. Acum a venit și prima zăpadă a iernii mai serioasă. Râurile, chiar și bălțile sunt dezghețate, n-au fost geluri foarte mari, însă weekendul acesta nu avem cum să plecăm la pescuit. Sunt niște condiții care cred eu că nu are rost să plecăm. Dacă v-a plăcut acest material, vă rog să apăsați butonul de like, nu uitați să vă abonați și să apăsați și clopoțelul de lângă butonul subscribe pentru a fi la curent cu ultimele mele postări și de ce nu să împărtășiți și prietenilor conținutul meu. Vă mulțumesc și ne vedem data viitoare. Până atunci vă urez fire întinse.